Dragilor, bun la un nou film. Astăzi facem partea a doua din Suntem Regine și o să o fac singură pentru că Alesia nu are timp să facă. Și hai să începem! Ce dimineață plăcută! Unde sunt? Ce arma asta? Sunt... Cred că e un vis! Dar nu e un vis, chiar sunt regină! Mamă, și iar a mersul ăsta ciudat. Așa, m-am regat înapoi. Ok. Ce caut eu în casa asta? Unde sunt? Ce fac? Ce se întâmplă? Mă, la televizor să mă liniștesc. Gata. Bine, nu m-am liniștit. De ce? Ce scaune drăguțe. Da, ce e? Unde-i toată lumea? Parcă era cineva. Ce bucătărie drăguță. Bă, serios, acolo. Și un coș de gunoi. E drăguță casa. Am măcar pe cineva în familie. Da. Avem și un bărbat în familie. Ăsta e bebelușul nostru. Ce drăguț e. Vrei la școală. Ce mai vrei? Vrei să bei? Ești un animal, măi? Dar ce cute e fata! Fac 3 cu asta. Bă, dă-mi bebelușul ăla încoa! Așa. Hai, mamițe, mergem acasă. Mamă, dar se încarcă mai greu. Ok. Tot e ciudat. S-a urcat asta la mine. Ce drăguță e. Îți cumpărăm, mami, asta? Îți cumpărăm? Da. Și îți dă ție. Îți dau ție. Fata, treci încoa. Hai, gata, ți-am luat limonadă, treci încoa că eu am grijă de tine. Ți-ai pus și tu un stand cu limonadă? Adică e al tău standul? Mai vrei? Serios? Bă, dar cât ți-e sete? Hai că-ți dau ție. Bă, nu beau eu. Nu. Gata. Gata, ți-a trecut seta. Acum vrei să te speli. Te duce, mama, să te speli imediat. Bă, ăsta e în familie cu noi? Nu. Dar de ce merg așa? Gata, duc căruciorul. Dar tot e ciudat. Eu credeam că în... Eu credeam că a fost un vis. Eu credeam că... Ce? Nu sună telefonul? Alo? Alo, bună ziua, trebuie să mergeți
trebuie să ieșiți afară pentru că aveți programare la salon la ora 8, la ora 6:30. Vă rog să ieșiți. Poftim, am programare. Da, aveți programare, vă ieșiți pentru că aveți programare la salon la ora 6:30. Vă rog să ieșiți. Ok, la revedere. La revedere. Ce a fost asta? Mi-a zis să ies. Nu să ies. Ce? Alo? Alo? O să trebuiască să vă teleportați cu... O să venim imediat să vă luăm. Așteptați acolo. Ok. Ok, la revedere. Ok, foarte ciudat. Ciudat. Dar unde să aștept? A zis ceva de teleportator. Cum adică? Ok, nu mai înțeleg nimic. Aoleu, alo, stați lângă scoica aia că vă luăm imediat. Ok, la revedere. Ce asta? Oh. Ok, cred că... Ok. Și unde am? Ce tare e! Ok, chiar trebuie să merg la salon. Unghiile astea mă cam deranjează. Stai, ce cu mine? Ăsta e salonul? Cred că da. Oh, mi-a dispărut chestia aia. Ok. Wow, ce frumos e la salon! Mamă, dar chiar că e un salon. Sau că am greșit eu? Sau chiar e un salon? Asta e baia. Cred. Da. Eu. Da. Nu e asta. Nu este salonul, dar asta e. Se poate. Oh. Oh, asta aici este pentru animale. Și aici tot la fel. Da, cred că am intrat pe unde nu trebuie. Cred că am intrat. Wow, ce bucătărie frumoasă. Dar cred că eu nu știu unde e salonul. Că n-am mai fost niciodată, e prima dată când e prima dată. Sau stai? Aoleu, unde e salonul? Că, bă, dar nici măcar nu... Domnul ăla nu mi-a zis nici măcar unde trebuie să mă duc. Fie, asta e bucătăria. Asta e asta, ok. Mamă. Aici este dezordine. Aici este camera bebelușului. Aici este o
cameră, cred. Hei, aud. Scuze, fetiță, îmi pare rău, dar mă ajut, te rog, să îmi spui, te rog, și unde este salonul, pentru că am programare la salon. Îmi spui? Te rog? Ce? Mă aveți idee. Fetiță, dacă vrei să te iau de familie, te iau. Jet, aur. Fetiță! Da, lasă-mă în pace, că nu înțeleg ce spui tu pe acolo. Ok, cred că am greșit casa, îmi pare rău, fetiță, o scuze, o să ies. Vrei să ies? Jet, auto-mi, Hose, e casa mea, ieși de aici. Ieși! Intru înapoi. Hai! Ieși! You will... Ok, le-am reposting. Hey. No, me. Hey, no me. Lock door. Te dau afară. Bă, fată, lasă-mă tu în pace. Aoleu. Mai bine mă duc la concurs de patinat. Oamenii ăștia nu sunt politicoși deloc. Și unde am programarea aia? Că nici nu știu. Alo? Am uitat să vă zic. Programarea nu mai există. Este pentru câinele dumneavoastră. Am uitat. E v-ați făcut-o. Îmi pare rău. Ok. Cum adică ieri? Ieri mă jucam în curte. Gata. Ți-am făcut tomule de zăpadă. Cum adică? Astăzi... Dar... Oh, vai. Ieri mă jucam în curte. Nu înțeleg cum ăștia... nici nu mai pot să vorbesc. Că m-am enervat. Mai sunt oameni de zăpadă pe aici? Ca să-i ajut?
Mă duc la concurs. Nu-i corect. Adică omul ăla uită. Ai grijă pe unde mergi. Cum adică eu să am grijă? Tu să ai grijă. Hei, vezi pe unde mergi. Tu vezi pe unde mergi. Ai grijă. Cine? Ai grijă. Au. Ai grijă pe unde mergi. Unde se mama ta? Hei! Au! Hei, ai grijă. Unde se mama ta? Hei! Dar tu m-ai lovit. Au! Lasă-mă în pace. Au! Hei, nu vezi pe unde mergi? Ai grijă, alo! Pinguinii ăștia n-au un pic de respect pentru oameni. E mai bine să patinez decât să mă gândesc la lucrul ăla rău. Iar mă gândesc. Cred că o să câștig. E plictisitor și eu mă plictisesc, adică serios. E plictisitor. Hei, ce s-a... Au! Nu-i corect. Viața asta mă blochează peste tot. Dar eu nici măcar n-am mișcat nimic. Cum trec toți? Au! Ce doare!